numesc Alejandru Șerban și în ziua de astăzi vom merge cu bicicleta la agrement. Da, cum vă spuneam, astăzi mergem la agrement, a doua zi. Bine, ieri am făcut un videoclip în Nițcan și azi mergem la agrement. Hai să mergem. Mergem și noi acum mai liniștiți. Da. M-am îmbrăcat în pantalon scurt și într-un tricou ca zi cald. Și nu știu, poate să știe că poate o să fie niște băieți pe acolo, pe la agrement. Da. Vă rog frumos să dați un like și o abonare pentru că mă ajută foarte mult. Să nu crezi contul acesta. Da, a început deja vântul și nu e prea bine. Dar nu e nimic, ca că eu pot să mă duc. Da. Revenim după ce... Cred că o să revenim tocmai acolo, la Ramiro. Hai, vă pup. Am ajuns la Ramiro, se poate vedea. De aici e Ramiro. Și acum o luăm pe la gară. Pe la gara de Burdușe. One hour later. E foarte periculos dacă te dai jos, să nu faceți ca mine. Mers cu bicicleta de calea, asta cu zebra, nu ăsta de trecere de beton. Da. Aici foarte repede aici. Poate dăm drop frumos niște scări. Poate. Am zis că dăm. Poate, nu dăm. Ah, ce m-au vilat pe aici. Dați cum mai știu unde. O, pe poliția în față și nu știu dacă o dă. Aici. Aici o dau. Nu știu prea mare pentru mine. O să încercăm altă dată. Mi-a intrat în ochi tot. Da, bă, mi-a intrat. Să aveți grijă la ochi. Să aveți măcar o cască la gură. Eu doar, adică n-am nimica. Eu merg pur și simplu. Aici să cură. Ce zucă. Hai. Băi, ce vreau să duc așa. Ce gras să mergi pe drum. Te băgăm în a doua. Sper să se vadă ceva mare. Frumos aici.
Ce mi se pare că cred că vin toți oamenii să spre mașină aici. Am întâlnit eu cu bicicletele, cu dubă. Mai sunt și copii aici. Imediat ajungem și noi la agrement. Oprim filmarea aici și o să revenim când ajungem la jumătatea lui agrement. Hai, vă pup! Hai că am revenit. Suntem aproape de agrement. Aici este un mic drop. Dacă găsim și noi. Ia uitați-l. Ouleu, ce fain a fost asta! Mama, ce frumos! Ajungem și noi la agrement. Dăm alea sărim tâmbul ăla acela cu pământ. Sărim ăla și mai ne plimbăm un pic. Mai vedem ce dropuri mai sunt. O să luăm, nu știu dacă o să luăm pe aici până am venit acum, o să luăm pe la pod. Că vreau să merg și pe acolo, că nici nu știu cum e. Bicicleta pe acolo. Pe jos am mai fost. Da. Hai, fi liber. Hai că revenim după ce ajungem la agrement. 2000 years. Hai că am ajuns la agrement. Hai, coborăm pe aici. Ușor. Deja mi-a sărit ulei. Deja mi-a sărit un pic de ulei. E clar treaba. Da, aici e agrementul, dacă nu știați. E foarte mare, frumos, liniște. Și hai să sărim acolo. Hai, deja rămânem acolo pe... Înseamnă dacă mai sar de vreo 2 ore în cuzită uleiul. Opa, așa. Hai să ne uscăm, mamă. Mama de ulei curs acum. Hai. Ajungem acasă și facem noi cum ceva. Da. Doamne ajută, hai. Hai că ne-a ieșit. Hai, dubla 2. Hai, dubla 2. Noroc să fie asta. Hai că nu a fost rău. A fost bine. Da. Revenim când ieșim de pe agrement. Hai că am revenit. Acum plecăm și noi spre Burdujen, la orizontul ăsta. Mergem la Orzan, probabil.
cred că nu merg pe aici. Trebuie să merg, ia așa de acolo. Hai, ia așa de acolo. Acolo să se merge. Urcam cu panta asta și dăm pioliu. Oleu. Opa, așa. Reclamăm camera. Acum hai să urcăm aici. Oh. Mamă, ce greu e aici. 1,000 years later. Da. O luăm spre înapoi, o luăm înapoi. Spre casă. Acum nu mai o luăm pe acolo fix pe la gară, o luăm normal. De acum s-a prins o pus stela. Bă, carduși! O vin spre o albă, o vine o albină. Spre mine. Cred. Spre cam pe aici. Acum mă șer, da. Hai că... O luăm frumos, acasă. Acum o luăm pe la orizont. Treci pe acolo. Dacă vă place ceea ce fac, dați-mi și mie un like și o abonare, vă rog frumos. Pentru că mă ajută foarte mult să cresc contul. Dos. Așa. Revenim când ajungem la orizont. Am ajuns și la orizont. Pe aici. Mamă, ce bine dacă eram pe... să dăm și... Da, ne lăsăm așa. Mamă, ce frumos. Aici sunt 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bănci. Numai persoane sunt pe bancă. Aici o să fie ca un fel de un drop, vii ca pe niveluri, cea mai mic și cea mai mare. Și o să ne întoarcem, să mergem pe aici. O luăm pe aici, pe aici e mai fain. O să dăm aici. Bine, nu-l dăm pe ala mai mare, numai asta mai mic. Nu luăm leac de viteză. Am și sticle, nu... Hai să dăm. Frumos! Așa.
aducem. Dacă poate dăm și noi drop la scările astea. Dar nu, spre mare. Hai mai dăm o dată aici. Să-mi iau leac mai mult având. Mamă, n-a fost idee bun, da, e bun. Hai că am dat și pe asta la jumătate, aproape. Cald. Azi a fost cald de rău. 24 de grade, aproape 25. Da. Hai, pe ce mai sunt niște dropuri ceva? Nu cred. Mama, ce stâlpul ăsta îngust. Pardon. Hai că era un om care nici nu m-a văzut. Bom. Ne grăbim și noi să ajungem acasă, să scriem videoclipul acolo și poate mâine să mai facem un videoclip. O să mai facem un videoclip, nu știu, nu știu unde să mergem. O să mergem în oraș, sâmbătă sau duminică o să mergem, cred că o să mergem duminica. Da, cred că o să mergem duminică în oraș, să vedem și pe acolo. Nici nu știu cum e pe acolo să mergi cu bicicleta, știu că o să fie fain. Da. Copil. Ia uite, fugi. Și fugi, băiatule. Da. Deci era mirou. Cred că o să mergem acum o leacă pe aici, pe la... Aici, pe la... Printre blocuri, să vedem ce droguri mai sunt. Revenim când ajungem acolo. Hai că am ajuns și noi. Adică a fost bine și nu a fost bine. Nu știu cum să explic aici. Îmi bătea vântul fix în ochi și nu mai vedeam nimic. Mamă! Ce vânt! Așa aici este, da, nu, mașinile. Hai să mergem acolo. Aici nu știu dacă o să dăm drop-ul ăsta, să vedem. Nu o să dăm. Pentru că sunt mașini rare aici și cam frică. Hai că poate îl dăm. Hai că revenim după ce ne urcăm jos acolo. Hai că am revenit. Hai să-l dăm.
liniște. Da. Direct în asta am intrat. Hai că e bine, a fost bine. N-am frâne. A fost bine. Da. O să ne întoarcem pe la jumătatea drumului când mergem acasă, spre casă. Și când o să ajungem acasă, o să încheiem. Hai că revenim. Hai că am ajuns și noi la jumătatea drumului. Hai să la aici mergem și noi frumos. Câtulei meu curse. Am venit să cred câtulei meu curse. Nana, trebuie să o mai repar, să mai pun o pieliță. Hai că am ajuns bine. Am făcut bine de omul ăsta. Băi. Da. Da, și dacă tot am mers de pe aici să vă arăt și școala noastră. Eu sunt clasa 8-a. Mai am un pic și termin școala aici și mă duc la liceu. Aici se arată. Ia uitați un Mercedes V8 biturbo. Da. Bine că a venit ca să se vadă frumos un videoclip. Opa. Aici nu avem niciun prieten de-a meu. Opa. Alt Mercedes. Mai așa. Bine, tu? Bine. 1 hour later. Hai că am ajuns și noi. Hai că aici e bunicul, primul leacă. Hai că am revenit, am vorbit un pic cu bunicul. Mă mergem și noi acasă. Da. Bun, așa să vedem mai bine. Hai că-i dăm o leacă mai tare. Opa, nu face bine roada, dar na. Mergem așa cu ea. De la mine pe la față la roată. În fața la roată, da. Nu mai ce să vorbesc, că sunt obosit rău. Roata din față nu este pusă bine, este descentrată. Și trebuie să o mai strâng acasă. Da, trebuie să o strâng acasă. Da. Uite ce Peugeot frumos. Elegant. Ai verișoara mea, cred că. La noi, lux. Mamă, ce urât era jușchirat. Sponsorizată de Dedeman. Sponsorizată de Dedeman. Hai că mai avem o leacă.
Ajungem acasă. Mamă! Hai că revenim după ce ajungem acasă. 2,000 years. Am revenit acasă și noi, în sfârșit, după nu știu câte minute am filmat, cred că eu o oră am făcut, până la oraș, până acasă, până la Burdugem până acasă. Da. Cam asta a fost videoclipul pentru ziua de astăzi. Vă rog, dați un like, un subscribe și mai trimiteți la altcineva videoclipuri să fac mai multe vizionări. Na, cam asta a fost. Sper să vă placă, un like și abonare, cum am spus mai înainte. Și cam asta a fost. Ne vedem duminică. Pa, pa!